Hei, salut dragii mei, ce faceți? Astăzi vreau să vă fac un videoclip cu Orga, care vreau să vă prezint și un tutorial cu un cântec, un trandafir se crește la firida mea. Întâi o să-l cânt eu și după aceea o să vă arăt și tutorialul. Stați puțin. Mă scuzați de televizor că se uită fratele meu la el. Stați puțin să setez și Orga. Sper că se va auzi bine. Așa, acum o să fac și tutorialul. Vreau să vă rog să dați un like și să vă abonați la canalul meu, cei care nu s-au abonat până acum. Și pe data viitoare, pa, pa!